37. Bate Antal și ratează Antal șansa de a califica pe Oțelul în sferturi. A tras la rădăcină, apare gol! Gol, ce gol! Un Eurogol al lui Antal! Senzațional golul lui Liviu Antal, a ratat din penalti, însă a avut o execuție magnifică. Poporski de la Galați. Extraordinar, extraordinar! Nu mai e nimic de făcut. Tibor Selimeș nu mai spune nimic, să revedem. Iată, a șutat Antal, a apărat bine, Arbuz a ghicit colțul și nu a tras deloc rău portarul Oțelului, după care Bena a recuperat, a centrat și priviți ce execuție a la Rivaldo a lui Antal. Extraordinar, extraordinar ce gol a dat Liviu Antal. S-a certat cu Dorinel Munteanu, a fost trimis la echipa a doua pentru comportamentul extrasportiv, el și cu Cojoc. Până la urmă a fost adus de Dorinel Munteanu pentru partida cu United.